Bună dimineața tuturor! Sărbători fericite! Urmăriți programul nostru atât prin internet. Telejurnalul de la ora 8 va fi prima emisiune a zilei. Filmul cu desene animate Minunile lui Hristos, o variantă biblică, va fi pus pe post la ora 8 și 10. La ora 9 vom relua ediția telemagazinului Sanda plus Dorin din 30 decembrie. Pentru ora 10 am programat un nou episod al serialului Viața lui Leonardo da Vinci. Copiii, la 10 și 50 de minute, vor viziona un film cu desene animate. Urmăriți știrile din țară și lume la telejurnalul de la ora 11. O schiță televizată despre cunoscutul chitarist Alexandru Cazacu, unul din acei care a fost la baza formației Noroc, o veți viziona la 11 și 10. Includeți televizorul la 12 și 25. Veți urmări filmul Parada, realizat pe arena și în culisele circului parizian Aral. Gheorghe Nichiforeac vă oferă un micro-recital la 13 și 50. Ediția de limbă rusă a telejurnalului este programată pentru ora 14. La noi acasă, o ediție din ciclul omonim realizată la Florești vă familiarizează cu gândurile și aspirațiile, viața oamenilor de la fața locului. Simțiți-vă și dumneavoastră ca acasă, azi la ora 14 și 10 minute. Admiratorii artei circului, la ora 15 și 10, vor urmări un program prezentat de artiștii arenei, clovni, acrobați, jonglori și dresori. Lerui Ler, selecțiuni de la festivalul concurs Florile d'Albe, la ora 16 și 10 minute. Două subiecte, filmul Viața lui Hristos în varianta găgăuză se bucură de succes în Găgăuzia. Un material de morală, suferințele unei femei, o loagă, drepturile căreia au fost încălcate în nenumărate rânduri, au ajuns până la Strasbourg. Vizionați Unda Bugeacului la 16 și 50. Continuă derularea serialului 25 de grade sud cu un nou episod pus pe post la ora 17 și 20 de minute. Invităm copiii la 18 și 10 la un film cu desene animate. Apoi va urma o poveste. O nouă interpretare a Cenușăresei fraților Grimm. Vor fi cele trei surori, mama lor, regele. Va avea loc și un bal extraordinar. Nu va fi Pantofiorul, în locul lui Vioara. Și desigur multă muzică interpretată de vedetele muzicii autohtone. Savurați un cocktail cu iarnă azi la 18 și 25. După ediția de limbă rusă a programului informativ Mesager de la ora 19, vom continua balul Cenușăresei la cocktailul cu iarnă. Și înainte de somn, la 20 și 45, încă o poveste, de data aceasta pentru micii telespectatori. Fii informat. Urmărește cele mai importante știri din țară și lume, vizionând reportaje, ascultând comentarii, la ora 21 la programul informativ Mesager. Continuă povestea despre relațiile între Andres și Barbara azi la ora 21 și 35. Maria Iliuț la ora 22 și 20 va evolua într-un medalion muzical. Cine arvonește, acela plătește. Un film în regia lui Gheorghe Urschi, realizat la studioul Telefilm Chișinău, îl veți viziona la 22 și 30 de minute. Apoi, la ora 23 și 10, va urma Teritoriul nopții cu Valentina Cecoltan, Rafael Agagianean și Nicolae Luca. Participați la discuțiile subiectelor propuse de către prezentatori. La ora 23 și 55, o capitulare a știrilor zilei la telejurnal. Cu filmul Emisarul de la ora 0 și 5 minute vom încheia programul emisiunilor care pot fi vizionate prin eter și cablu. La programul nocturn, abonații televiziunii prin cablu vor urmări filmul Câinii nu fac pisici, despre un jurnalist calm din fire care este surprins de declarația unei foste amante de faptul că este tatăl unui copil născut 10 ani în urmă. Bună dimineața! Creștinii ortodoxi...
Stimați telespectatori, după cum știți, în noaptea de Revelion, în piața Marii Adunări Naționale a avut loc un superb concert cu genericul Un pas în mileniul 3. Vă invităm să vizionați acest program în reluare.